Salutare! Astăzi voi filma a doua parte despre cărțile mele interesante, majoritatea încă necitite, dar cele pe care le-am citit sunt așa de interesante că ar fi păcat să nu aflați și voi. Și hai să începem cu prima carte, care este de pe site-ul anticeexlibris.ro și vă recomand acest site deoarece acolo găsiți cărți din Marea Britanie la preț excepțional de bun. Și această carte, tot de acolo a fost cumpărată, este în engleză, este singura carte de azi care este în engleză și spune Lateral Thinking Puzzles and Paradoxes. Și aici, în această carte, sunt tot felul de enigme. Nu sunt foarte lungi enigmele, dar te pun la gândit și stai să te gândești oare cum ar trebui să rezolvi. Și sunt foarte ciudate pentru că unele informații care ar fi utile sunt omise ca să gândești cât mai imaginativ, cât mai creativ. Iar evident, la sfârșit sunt și rezolvările, dar unele chiar te miră atât de mult și cu cât progresezi cu cartea, cu atât gândirea ta creativă este mai antrenată și cu toate că toate sunt la același nivel de dificultate, parcă îți vine mai ușor să te gândești la ceva out of the box. Următoarea carte este o cercetare filozofică și chiar și aceasta este subtitlul cărții despre dorința sexuală. Aceasta este o carte de filozofie, nu este de sociologie, nu e de psihologie. Aici, strict din punct de vedere filozofic, este examinat acest fenomen, polemizând cu Freud și cu viziunea îngustă a sexologilor, scriitorul parcurge întregul spectru al fenomenelor sexuale, de la iubirea platonică până la sadomasochism, într-un discurs care invocă nenumărate exemple din artă și literatură. În cuprins sunt capitole ca excitarea, știința sexului, sexul și genul, perversiunea, moralitatea sexuală, politica sexului și, desigur, o grămadă de anexe cu note. Deci se vede că această carte a fost scrisă după un lung studiu. Următoarele două cărți sunt ediții îngrijite de Umberto Eco, care a fost un semiotician de mare importanță, și anume Istoria frumuseții și istoria urâtului. Aceste cărți tratează frumosul și urâtul în artă. Sunt mici tratate de istorie a artei cu tot felul de exemple din pictură și nu numai. Ia uitați-vă! Cărțile sunt fantastic ilustrate. Aceasta este Cartea frumosului și cartea urâtului la fel este plină de ilustrații, dar aici sunt mai interesante pentru că de-a dreptul sunt urâte. Aici sunt de-a dreptul urâte ilustrațiile și foarte interesant cum definim ce este urât și cum definim frumosul. Ia uitați-vă ce ilustrații și desigur sunt la margine descrierea ale picturilor, analizele picturilor. Ia uitați, câștigătorul celui mai urât câine din lume, dar chiar și acest câine este iubit de stăpânul său. Urâtul și frumosul sunt termeni relativi, dar asta nu înseamnă că nu putem să studiem aceste concepte în istorie și aceste volume sunt excepțional de frumoase, pline de ilustrații, pline de analize și de-abia aștept să le citesc pentru că am încredere mare în Umberto Eco. Următoarele două cărți sunt scrise de aceiași autori japonezi, Ichiro Kishimi și Fumitake Koga. Acestea sunt cărțile, prima carte pe care n-am citit-o, Curajul de a fi fericit, și a doua carte pe care deja am citit-o, Curajul de a nu fi pe placul celorlalți. Aceste cărți vin în ajutorul tău prin psihologie adleriană și anume că tu ești responsabil pentru viața ta și ce cred ceilalți despre tine nu este deja responsabilitatea ta și trebuie să delimităm
liniile unde este partea mea de teren, unde este partea ta. Atunci când ne amestecăm în treaba celuilalt și liniile devin confuze, atunci vine și nefericirea și nemulțumirea. Asta am învățat eu din curajul de a nu fi pe placul celorlalți. Și am și subliniat anumite pasaje care mi-au plăcut. De exemplu, am deschis aleator la un citat subliniat de mine și spune: învățăturile iudaice spun cam așa: dacă nu îți trăiești viața pentru tine, atunci cine o va trăi pentru tine? Trăiești doar propria ta viață. Într-adevăr, avem o singură viață și merită să fim cât mai fericiți în această viață, pentru că de ce nu? O avem. Este una singură, o carte scrisă de un autor român care pur și simplu m-a dat gata, a fost fantastică. Este Filozoful Crud, scris de Cătălin Avramescu. Această carte de filozofie tratează canibalismul și cât este de etic sau nu, exemple din istorie și discuții pe marginea acestui subiect. Aici, ca subtitlu, scrie o istorie intelectuală a canibalismului. Este o lucrare excepțională. Deci a fost așa de cercetată această carte, are exemple peste exemple, te pune pe gânduri realmente. Am citit această carte încă în 2020 și mi-a plăcut enorm. Nu mi-a venit să cred că și noi putem să avem scriitori care să scrie lucrări de o așa calitate. Recomand acest subiect oricăror persoane care nu se tem de cărți un pic mai ieșite din comun. Următoarea carte este Istoria culturală a nebuniei, ca și subtitlu: de la Biblie la Freud, de la casa de nebuni la medicina modernă. Această carte povestește cum a evoluat concepția socială despre nebuni din antichitate și până în prezent. Au fost torturați nebunii, apoi au fost băgați în case de nebuni unde condițiile de trai au fost groaznice. Apoi s-au inventat tot felul de medicamente care până la urmă s-au dovedit a fi mai dăunătoare decât nebunia însăși. Și cartea are ilustrații color ca experiența cititului să fie și mai plăcută. Această carte din nou s-a remarcat prin cercetarea amplă a subiectului și ce am simțit când am citit această carte, multă compasiune și mi-a părut rău pentru toți oamenii care au avut probleme mentale înainte de secolul nostru. Oricine este interesat de subiect, recomand această carte pentru că are și ilustrații frumoase și subiectul este cercetat în profunzime. O întoarcere la o carte dragă este aceasta, Cercul Mincinoșilor, cele mai frumoase povești filozofice din lumea întreagă. Această carte a fost citită de către mine în liceu, adică acum mulți ani, dar când am văzut cartea la librărie, am zis trebuie să mi-o iau pentru că vreau să o recitesc. Cartea conține foarte, foarte multe povestiri filozofice scurte și chiar din întreaga lume și din toate secolele. Este un deliciu să citești toate aceste anecdote. Este fantastic. Unele sunt triste, dar altele sunt atât de amuzante și chiar este o plăcere să vezi mintea umană, ce fel de înțelepciuni poate să scoată. De aceea îmi place această carte, pentru că îți dă picături de înțelepciune într-un mod care este foarte accesibil. Apoi o carte pe care trebuie să o fac în cadrul terapiei este cum să-ți gestionezi emoțiile copleșitoare și să-ți recapeți autocontrolul. Eu sufăr de tulburare de personalitate de tip borderline și de aceea am nevoie de această carte pentru ca să exersez cum să mă stăpânesc și pot să spun că această carte este atât de bine scrisă, chiar și dacă nu ai borderline, tot te ajută pentru că are niște exerciții care te ajută în viața reală de zi cu zi.
Exercițiile sunt ușor de făcut, chiar și fără terapeut poți să le faci și această carte este perfectă pentru oamenii care poate nu își permit un terapeut. Dacă te ții de exercițiile din această carte, e chiar ca și cum ai merge la terapie, așa că recomand tuturor care au emoții copleșitoare și nu știu cum să le gestioneze. Și apoi două cărți de tip coffee table sunt acestea. Cartea despre religii și cartea despre mitologie. Aceste cărți în engleză sunt așa de frumoase, cu toate că au apărut și în română, eu am preferat să le am în engleză totuși. Cărțile acestea, în ordine cronologică, tratează și religia și mitologia prin tot felul de articole scurte, cum ar fi, vedeți, un articol este de 2 pagini, să zicem, în majoritatea cazurilor, și sunt și ilustrații minunat de frumoase, cu tot felul de diagrame și statistici și poze care să te ajute să înțelegi conceptele cele mai importante. Aceasta este cartea religiilor și la mitologie, hai să vedem câteva pagini. Cărțile tratează mitologia și religia din toate unghierele lumii, deci nu numai pe Europa și America de Nord este fixat subiectul, ci absolut peste tot din lume sunt adunate religii și concepte de mitologie. Atât de frumoase și valoroase sunt aceste cărți. Mă simt norocoasă că am putut să le cumpăr. Ia uitați-vă cât de frumos și cât de prețios. Sper că acest video v-a inspirat să citiți mai mult și poate vă interesează ceva din ce am arătat eu vouă acum, însă nu uitați să cultivați orice hobby vă place vouă, chiar dacă nu este cititul, pentru că merită pentru fericirea noastră. Și cum a spus și acea carte de psihologie adleriană, trebuie să ne strângem curajul de a fi fericiți. Mulțumesc pentru vizionare! Pa, pa!